I imagine the men are strong and open-hearted. Romania is a country that has suffered from the Schengen debate with the UK as well. Yeah. Sort of the free movement angle, which I think is unfair. I love Romania and the people. Cineva îți va deschide și te va primi, îți va pune ceva pe masă, te va ajuta cu orice informație, te va lăsa să te odihnești și mai departe. Sur la Roumanie. Sur la Roumanie. D'abord, je vais vous dire pourquoi vous me posez cette question. Romania, a country and a people at times much maligned in the European press. But what do other Europeans really think about Romania and Romanians? De Dracula. And how will Romanians themselves react to the image of their country in Brussels when I travel to Romania on Thursday? Hey, I'm Connor the Language Czar, and today I'm in Brussels in Belgium, but on Thursday I'm going to go to Southeastern Europe to Romania. Now, Romania entered the European Union in 2007, but how much do the citizens of the EU's capital here in Brussels really know about Romania? I'm going to find out. Roemenië, dan denk ik aan bergen, mooi land, groen denk ik ook. Ja? Er is ook een stuk kust denk ik aan. Ik denk aan de hoofdstad, ik moet er even nadenken naar de naam. Wat is de naam van de hoofdstad? Boekarest. Boekarest, ja, dat is de hoofdstad. Niet Budapest, maar Bukarest. Ik vind dat. Moi, avant, j'avais des amis roumains, je les connais, ils sont gentils. Il y a deux sortes de romains que je connais. Les romains qui ont la peau, par exemple, la peau blanche, comme nous. Il y a des autres romains qui sont des gitans. Ils ont des problèmes avec leur gouvernement. La corruption, c'est ça. Il y a beaucoup de corruption. What comes to mind when you hear the word Romania? My model friend from when I was a teenager. Excellent. So you think of beautiful Romanian girls? Is that what you mean? Yeah, I think so. I actually have a Romanian neighbor too, and she's very pretty as well. I imagine that the nature should be beautiful. I know that the economic situation is not that easy. Je suis une fan Oui. des films de Dracula, mais qui malheureusement se paissait du sang de ses victimes. Dracula kommt von... Dracula kommt aus Transsilvanien. Genau. Das ist ja in Rumänien, oder? Que más nos llegaba era que Drácula era de ahí. En España, por ejemplo, son gente muy trabajadora. Els estereotips de Romania. A veure, al nostre país hi ha alguns que no són molt positius, és veritat. Per exemple, hi ha l'estereotip de les persones que venen de Romania i que venen de robatoris i de màfies d'aquestes, però després hi ha una altra part que és molt més positiva, que és de gent, doncs, gent pròxima, gent amable, gent afable, gent que fins i tot si vols dormir a casa seva doncs no té cap problema. Jo personalment, per exemple, quan vaig estar a Romania, em vaig perdre a Transsilvània. Transsilvània, sí. I hi ha un contrast molt gran entre l'estereotip que tens en el teu país moltes vegades i la realitat del país quan hi ets físicament. Positieve kant, het weer is altijd heel mooi in Roemenië. Je hebt er ook een prachtige kust langs de Zwarte Zee in Roemenië. Je hebt er veel oude steden, kleine steden, maar tegelijkertijd heb je ook nog het gebergte, de bergen. Ja. Dus het is een heel afwisselend landschap. De negatieve kant, zal ik daarmee verder gaan? Ja. De negatieve kant volgens haar is dat er nog altijd veel corruptie heerst in Roemenië. Het land wordt nog altijd geteisterd door corruptie, door overheidsfunctionarissen. Wat nog altijd een restant is van het communistische regime, denk ik persoonlijk. And when I visited Bucharest, I was really positively impressed by the city. More or less the same as the one that exists for Bulgarians. Okay, which are? That it's kind of a developing country, and it's very often associated with corruption. But I think that this image is improving now. It's influenced by the French culture. Ah, very good. Yeah, and this is something that you can see on the street. Ik was in Roemenië in de jaren 90. 90? Dat is lang geleden natuurlijk. Dus ik kan alleen maar spreken over wat ik toen gezien heb in de jaren 90 in feite. Dus, wat heb je daar gezien? En dat was juist na Ceausescu. Dus, ja, de bevolking is zeer sympathiek, denk ik. Dat is duidelijk. Wat mij opgevallen is natuurlijk dat de infrastructuur, dat daar heel veel moest gebeuren met de trams enzovoort, die nogal waggelden enzovoort.
Ze een beetje beter vandaag. Ja, misschien wel, ja. Maar ja, nogmaals, ik kan alleen maar over de jaren 90 spreken. Hè. Very nice country. Yeah? Very nice country, very nice people. Only positive experiences in Romania. And I have been to many places in Romania. The one more positive experience than the other. It's really very good, very Amazing. nice country, very nice people. Nice people, they make some friends, they visit the country, the stereotypes They disappear. yeah, exactly. So you've seen a pattern that people have stereotypes about the country until they get to know the culture and get to meet the immigrants. Ich habe immer sehr Positives über Rumänien gehört. Ich kenne Leute aus Rumänien, aus Bukarest. Ich habe mit ihnen zusammengearbeitet. Sehr nette Menschen, sehr sprachenbegabt. Okay, also ja, ich hab eigentlich nur sehr sprachenbegabte Menschen kennengelernt aus Rumänien. Ich weiß nur, dass die Küche sehr schwer ist. Sehr like Stews und keine Ahnung, viel Fleisch und Viel Fleisch. viele Kohlenhydrate, Kartoffeln und all das. It's traditional, and it's also I'm going to use a bit loaded word, but a bit old-fashioned, traditional society, but also where there might be some resistance regarding progress. But maybe also a bit old-fashioned, yeah. Ich kenne das Land leider nicht. Ich würde es gerne eines Tages mal besuchen. Ich habe einige Kollegen, mit denen ich hier arbeite, die aus Rumänien sind und sind super nett, aber ich kenne das Land leider nicht. Ja, also ich war einmal in Temeswar. Das toll. hat mir sehr gut gefallen. Das war sehr positiv überrascht. Sehr positiv. Ja. Stereotypen. Ja, ich meine, da gibt es unterschiedliche Stereotypen, aber ich glaube, das Land ist ja gerade irgendwie in Entwicklung und jetzt etabliert sich langsam in der Europäischen Union. I find the system of Romania quite similar to Bosnia, so the system is not quite good. It's falling apart. The system, the politics, the corruption, that's not really good. I've heard some quite negative stories about Romania and Romanian people, but I was there for a youth exchange, so all of my expressions were really, really good. Really love the people, and I still have quite a lot of friends from Romania. Wenn ich an Rumänien denke, denke ich vor allem an schöne und gut gekleidete Frauen. Oh, wow. Meine Kollegin Rumänin ist und die ist immer sehr schick angezogen. To be honest, I think the women are very beautiful. Again, that's an sort of uninformed basis. Where does that image come from? Does it come from popular culture, cinema, TV, music? Honestly, quite often the assistants in the European Parliament. I just think of the nature, the bears. Bears, yeah. Yeah, scary bears. Hardworking, if you ask me. Beautiful women. I go back to that. Viva Romania. Buona giornata. So there were the interviews that I've done in Brussels. So I'm going to go now to the airport, fly to Bucharest and see what people in Romania's capital think of those positive and negative images of the country. Let's go and see how they react. Film on the streets of Bucharest. Okay, let's go. Fetele din România sunt foarte frumoase. Sunt cele mai frumoase. Că româncile sunt foarte frumoase, cred că este o opinie subiectivă. Nu, fetele din România sunt cele mai frumoase fete, cel puțin din Europa. Wow, în Europa. Foarte frumoase. Foarte. Da? Da, sunt de acord. Că româncele sunt unele dintre cele mai frumoase femei din lume, adică așa spun majoritatea oamenilor. Da, avem femei foarte frumoase datorită faptului că se îngrijesc și au grijă că atunci când ies din casă să arate cât mai bine posibil. Da, româncele sunt frumoase, dar pot să spun în același timp că toate femeile din lume sunt frumoase. Noi avem un filozof în România care a murit, se numește Petre Țuțea, care a spus în felul următor: iubim femeile nu doar pentru că sunt frumoase, ci și pentru că fac oameni. Asta este o vorbă de duh de-a lui foarte importantă. Foarte coruptă, foarte coruptă. Cea mai coruptă. Cea mai coruptă. Cea mai coruptă.
Subdezvoltarea și corupția merg mână în mână, exact. E normal să fie subdezvoltate din moment ce este coruptă. Țară coruptă, n-aș spune țară coruptă, nu țara este coruptă. Politicienii și cei din aparatul de stat, administrativ, teritorial, din instituții sunt corupți, nu țara. Țara este o țară frumoasă. Corupția și subdezvoltarea sunt practic mână-mână, adică dacă e prea multă corupție nu prea cum să te dezvolți, pentru că toată lumea fără numai pentru ei și nu ne interesează de interesul național. Da, România are o foarte mare problemă cu corupția, tocmai de asta a apărut în toate analizele de la Bruxelles, așa cum a apărut. Trebuie să ne rezolvăm, este problema noastră, dar ajutorul care ne-a venit de la Comisia Europeană, la Parlamentul European, ne-a prins foarte bine. Și aici mă refer că mergi la o instituție, dacă vrei să faci un proiect, trebuie să cunoști pe cineva, să obții niște semnături. Și atunci intri în mod indirect sau direct cu corupția. Ca să vin să primesc semnătura pentru proiectul meu, interacționez cu tine, tu ești deja corupt. Cred că fiecare regiune e frumoasă în felul ei, depinde ce cauți. Dacă vrei să mergi la munte, în Transilvania, toată lumea știe despre Dracula Castle. Aha. Și unde e? În Transilvania. În Bran. Avem toate formele de relief posibile. Câmpii, munți, delta Dunării, fluviu, păduri, absolut totul. Avem o țară frumoasă, am putea îmbunătăți anumite aspecte în ceea ce privește infrastructura, dar nu e ceva imposibil. Dacă ar fi să o iau după preferință personală, deci este o părere pur subiectivă, aș spune Transilvania. Cred că la munte, în Transilvania, mi se pare că ai putea să găsești ceva ce nu există în, să zicem, alte țări din Europa. Transilvania, aș spune. Are foarte multe peisaje naturale. În Ardeal, toată partea asta muntoasă așa la noi, e frumos, da. În legătură cu romii, până la urmă și noi i-am alungat, nu-i suportăm, ca să zic așa, și bănuiesc că și din cauza asta au plecat, iar ceea ce fac ei acolo nu reprezintă poporul român. Da, este o mare problemă, pentru că este foarte greu să integrezi niște oameni care refuză integrarea. Deci trebuie ca și ei să accepte această integrare și, sincer, dacă e să spun un lucru care poate nu o să le placă celor din Belgia, din Germania, din Franța și din alte locuri, este să nu mai confunde românii cu romii. Sper ca deciziile pe care le vor lua toate statele, nu doar România, și pe de o parte, iar comunitatea romă și țiganii care conduc comunitatea romă pe de altă parte, să conducă la diminuarea acestui fenomen, pentru că este grav. Este grav și pentru statele în care se întâmplă, este grav și pentru România, este grav și pentru comunitatea în sine, pentru că se află într-un cerc vicios din care nu iasă fără un leadership corect. Probabil datorită, cum ai spus tu mai devreme, oamenilor care merg în alte țări și cerșesc și fac țara să pară într-un fel. Okay. Dar nu trebuie să generalizăm, adică nu e... Cred că doar să investească în educația. Educația? Asta este singurul lucru pe care putem să-l facem și să devenim puțin mai atenți la detaliile care țin de noi și de imaginea noastră. Cred că ar trebui noi tinerii, cel puțin, să devenim mai uniți și să ne preocupe mai mult ceea ce se întâmplă în jurul nostru, decât să mai fim atât de ignoranți. Ar trebui ca de la noi cei mai tineri să pornească schimbarea. Cred că cea mai importantă este educația și viitorul și felul în care oamenii își educă copiii. Un om corupt ar trebui să-și învețe copilul să nu fie corupt. Ceea ce e foarte greu. Acolo e de fapt schimbare. Da, deci România, din punctul meu de vedere, este o țară foarte coruptă, a cărei corupție este alimentată de educația din familie. Cred că românii care merg dincolo și sunt serioși și merg pentru studii și așa mai departe, sunt cei care o să facă diferența. Ne pare rău că există și lucruri negative legate de noi, dar considerăm că fiecare țară își are o parte din defecte, însă noi le acceptăm, să zic, dar vrem să le schimbăm. So my trip to Romania ends here at the beautiful Voronezh Monastery.
So if you enjoyed this video, give it a big thumbs up and subscribe for more, because I'm going to go to Ukraine tomorrow. I'm going to be shooting lots of videos there, and I'm going to be back in Romania and shooting more footage in the coming months. So it's La Revedere from Bukovina in the north of Romania.